Printr-o petiție publicată pe site-ul www.petițieonline.com și denumită Parcuri Special Amenajate în Suceava, inițiatorii îi invită pe suceveni să semneze la această inițiativă. Ei își doresc, în numele proprietarilor de câini de companie, amenajarea parcurilor din oraș pentru oameni, dar și pentru câini. În plus, militează pentru strângerea tuturor câinilor vagabonzi de pe străzile Sucevei, dotarea străzilor și a parcurilor cu coșuri de gunoi corespunzătoare, amenajarea parcurilor pentru plimbări, trotuare pentru pietoni, piste pentru bicicliști, plantarea copacilor și nu distrugerea celor existenți, un gazon permanent verde fără căpușe prin spațiul verde pe perioada verii, amenajarea stadionului municipal cu posibilitatea organizării concursurilor și expozițiilor canine și, spun ei, lista poate continua. Nu foarte departe de Suceava, la Botoșani, primăria a amenajat primul parc destinat exclusiv câinilor de companie. Costurile au ajuns la 300.000 de lei, dar vor crește odată cu amplasarea de noi dotări. Parcul unde câinii se pot juca în voie, fără lesă sau botniță, se află la ieșirea din parcul Mihai Eminescu, în apropierea unui spațiu de joacă pentru copii. Parcul câinilor are o suprafață de 1200 de metri pătrați cu zone verzi, bănci pentru stăpâni, aparate cu pungi pentru fecale și copăcei protejați de scânduri de lemn, acolo unde animalele pot să-și facă nevoile. Pe viitor se pune și problema împărțirii parcului pe zone, pentru câini de talie mică și câini de talie mare. Conducerea primăriei din Botoșani nu se va opri aici, se dorește extinderea acestei investiții până într-acolo încât fiecare parc pentru oameni să aibă și un spațiu împrejmuit pentru câini. Revenind la regulamentul de care trebuie să țină cont proprietarii de câini cu stăpân din Suceava, aflat încă în dezbatere publică, acesta ar putea intra în vigoare din luna aprilie. Conform regulamentului, în municipiul Suceava este interzisă deținerea câinilor de rasă comună sau ametișilor câinilor de rasă care nu sunt sterilizați și microcipați, iar circulația animalelor de companie în spațiile publice se face în baza carnetului de sănătate al animalelor. Un alt articol interzice accesul câinilor periculoși, de luptă și de atac, din rasele pitbull, burbul, bendog și metișilor lor. În cazul câinilor periculoși, din rasele American Staffordshire Terrier, Tosa, Rottweiler, Dog Argentinian, Mastino Napolitano, Fila Brasiliero, Mastiff, Ciobănesc Caucazian, Cane Corso și metișilor, accesul în spațiile publice din municipiul Suceava este permis doar dacă aceștia poartă botniță și sunt ținuți în lesă de către proprietar. Noul regulament impune norme de acces în cazul locurilor de joacă și parcurilor din oraș. Astfel, prezența câinilor este complet interzisă în spațiile de joacă pentru copii sau în vecinătatea acestora, cu excepția animalelor care însoțesc nevăzătorii sau persoanele cu nevoi speciale. Accesul în parcuri și locuri de agrement în cazul câinilor de talie medie și mare este permis doar dacă poartă botniță sau dacă sunt ținuți în lesă. Regulamentul mai interzice lăsarea liberă a câinilor în spațiile care nu sunt împrejmuite sau unde porțile sunt permanent deschise. O altă prevedere obligă proprietarii de apartamente să obțină acordul scris al vecinilor dacă vor să crească animale în locuință. Nerespectarea acestora și a celorlalte prevederi din regulament atrage cu sine amenzi care pot fi aplicate de personalul primăriei, dar și de către polițiștii locali. Până la intrarea sa în vigoare, regulamentul este supus dezbaterii publice. Timp de 2 săptămâni, sucevenii își pot exprima opinia cu privire la acest regulament și pot să aducă modificări sau adăugiri. Propunerile pot fi trimise prin e-mail la adresa primsv@primariasv.ro sau pot fi depuse direct la serviciul de salubrizare din cadrul primăriei municipiului Suceava.